Marele paradox al lui Dumnezeu este că l-a lăsat liber. I-a dat omului libertatea, cu care nici astăzi nu știe ce să facă. Aici este necazul omului, în general și necazul omului modern. Libertatea. Am impresia, uneori, chiar credința că omenirea va pierde ceva esențial. Nu peste multă vreme. Săptămâna patimilor. Doamne, mă îngrozesc de semnele cerului care mi-arată că datinile neamului meu sunt deșertăciune. Omul însuși scormonește în rău, în întuneric și nu în lumină. Uitați filmele, piesele de teatru, cum se scriu, cum se montează, cum se înțeleg. Deja am observat că tineretul este derutat, nu mai are puncte de sprijin, nu mai are în ce să se bazeze. Se schimbă valorile. Aceste trei entități, adevărul, frumosul și binele, au un singur nume: Dumnezeu. Omul nu le conține. Paștele și Crăciunul n-au fost puse degeaba, una în decembrie și una în perioada echinocțiului de primăvară. Deci Crăciunul e pus în perioada solstițiului de iarnă și Paștele în perioada echinocțiului de primăvară. De ce? Pentru că sunt sărbători cosmice. Deci aici este, omul și-a rupt relația cu cosmosul, și-a rupt relația cu sine însuși, relația cu Dumnezeu pe care îl poartă în interiorul lui. A rupt această relație. Paștele era o sărbătoare de primenire, o sărbătoare a învierii. Asta era. Deci este o relație cosmică. Relația lui Dumnezeu, omului cu Dumnezeu și cu Iisus Hristos este relația cu ceea ce este El, ca parte a cosmosului, ca parte a universului. Pentru om, Iisus nu mai învie. Nu mai învie. Pe om nu-l mai interesează. Face masa de Paști, se ghiftuiește și sună la 112. În loc, masa de Paști, sigur că e o masă specială. Dumnezeu îi lasă toate bunătățile omului dacă are bani să le cumpere după post. Dar scria Adrian Păunescu o poezie, Sărbători triviale, așa se numește, și în care asta spunea, că sărbătoarea Paștelui a devenit o sărbătoare a ghiftuielii. Primim o înviere din import de la cei ce mai întâi ne și omoară. Eu trag un semnal de alarmă. Memoria istoriei distruge omul și națiunile. Și atunci îmi dau seama ce la îndemână-i taina, cum că iubirii îi e de ajuns iubirea.